Bucureștean s-a împăcat cu milionarul George Căcornu și se ține de mână cu el pe stradă. Au fost discreți timp de 6 ani, iar acum se comportă ca doi adolescenți. Marina Alnoșan a revenit la omul de afaceri George Căcornu, după ce, anul trecut, a vrut să se retragă din relație din cauza scandalurilor. Marina Alnoșan are 57 de ani, este vedetă cu state vechi de plată, locuiește în București și are un fiu rezultat din mariajul ei cu Victor Socaciu. De partea cealaltă, supranumit și regele asfaltului din Banat, George Căcornu are 64 de ani, doi copii din prima sa căsătorie, încheiată cu un divorț răsunător în anul 2013, la fel ca și cel al Marinei Alnoșan. Marina Alnoșan a fost acuzată de destrămarea căsniciei afaceristului Timișorean de punct altfel. La începutul relației lor, Marina Alnoșan a fost acuzată că ar fi vinovată de destrămarea căsniciei afaceristului Timișorean, lucru totuși nedovedit până acum și negat în permanență de către prezentatoarea TV. În ciuda piedicilor întâmpinate la începutul poveștilor de dragoste, multă vreme Marina Alnoșan și George Căcornu au avut o relație rezistentă și trainică, un lucru destul de rar întâlnit pentru cuplu care se iubește la distanță și face navetă, ei având jobul încă în București și el în Timișoara. Mai mult, cei doi au mers și pe discreție, semn că o legătură amoroasă mai puțin mediatizată poate avea o șansă mai mare decât una trâmbițată prin ziare. La Timișoara merg destul de des, cam o dată de 2 ori pe lună, în weekendul de regulă, acum, probabil că o să merg mai des. E un oraș care îmi place și sunt oamenii foarte drăguți în mijlocul cărora mă simt ca acasă. Dar nicăieri nu-i ca acasă. Da, la el merg, nebun cred, la omul de afaceri George Căcornu. Este o relație de prietenie și de ajutorare și de respect și un anume gen de iubire. Nu-i iubirea aia nebună că la 18 ani, este o iubire mult mai profundă, mai așezată. De genul acela de relație care îți dă sentimentul că, în permanență, ai lângă tine un omul pe care te poți baza, pentru că nu e ușor să fii femeie singură în zilele noastre. Un om care nu te minte și nu te înșală, virgulă, avea să declare Marina Alnoșan, în exclusivitate pentru VoxBiz. În urmă cu vreo 2 ani, Marina Alnoșan s-a certat cu George Căcornu anul trecut. Din cauza fostei soții, în mod cu totul surprinzător, anul trecut, Marina Alnoșan avea să facă un pas înapoi în relația cu George Căcornu, pentru că, spunea ea, nu mai suporta scandalurile în care protagonistă era fosta soție a milionarului. Aproape fiecare întâlnire a noastră era urmată de scandaluri inimaginabile. Aceste scandaluri, provocate de femeia de care George se chinuie să divorțeze, îl afectau puternic și pe el, dar îi traumatizau și pe copii, așa că am decis să mă retrag. Țin foarte mult la el, mă rog lui Dumnezeu să aibă forța să depășească cu bine acest moment dificil din viața sa, virgulă, declara vedeta pentru Click. Marina Alnoșan s-a împăcat cu George Căcornu. Cum au fost surprinși de paparazzi. Acum însă, la ceva vreme de atunci, mare surpriză. Marina Alnoșan s-a împăcat cu George Căcornu și nu mai ascunde deloc acest lucru. Paparazzi VoxBiz. Au surprins imagini în premieră, în care cei doi se țin de mână și se comportă ca un cuplu de îndrăgostiți.
prezentatoarea TV, îmbrăcată casual, în janș, bluză neagră, peste care a pus o geacă de fâș, și milionarul, și el într-o ținută relaxată, se plimbau printr-un mal din zona Băneasa, și nu se fereau deloc de ochii curioșilor, dimpotrivi, erau mai zâmbitori ca niciodată.